Bună dimineața, viață! Iată că s-a terminat și prima zi de expediție și am făcut astăzi 1000 de kilometri și am ajuns la Kiev. Suntem de fapt undeva la marginea Kievului, iar mâine în drum spre Moscova o să traversăm orașul. A fost o zi destul de lungă și a fost oarecum și încărcată emoțional, pentru că, după cum vedeți în logo-ul expediției noastre, este un eveniment pe care le dedicăm și celor 100 de ani care se împlinesc de la Marea Unire și atunci ne-am gândit ca pe parcursul traseului să ne oprim din loc în loc și să marcăm unele momente care au avut legătură cu istoria noastră. Și atunci primul loc în care ne-am oprit a fost Fântâna Albă. Acolo în 1940 au fost omorâți de către sovietici peste 3000 de români care au încercat să ajungă în România, să treacă noua graniță după ce o parte din nordul Bucovinei și după ce Basarabia a fost luată de sovietici. Bine, pe câmpul ăsta, la doar 1,5 km de țară, au fost toți măcelăriți și ne-am oprit acolo cu colegii și am aprins o lumânare și am păstrat un moment de reculegere pentru ei. Dincolo de asta, ne-am continuat drumul și am trecut peste Nistru. Nici n-am știut că trec peste Nistru pentru că nu mă pricepeam să citesc tablițele astea scrise în chirilică, dar mi-au spus colegii asta. Și tot peste podul care traversează Nistru, deasupra podului este o pancardă mare pe care scrie tot felul de chestii și intuiția mea ar spune că acolo pe pancarda asta scrie Bun venit în România Mare. Am mers mai departe, ne-am oprit la un moment dat într-o pădure de pin și de mesteacăn. De acolo colegii mei au luat niște probe și ne-am continuat drumul până la Kiev. În ceea ce mă privește pe mine, pot să vă spun că pe parcursul traseului am văzut foarte, foarte puține păsări. Dar am văzut o pasăre la care îi spune drepneaua neagră și care e întâlnită destul de des în România. Însă ce are special pasărea asta este că, față de toate celelalte drepnele care își au arealul mai la sud, în sudul României și cantonat în zona Mediteranei, drepneaua asta neagră ajunge până departe în nordul Europei și atunci am avut ocazia să o văd și un lucru foarte curios despre ea este că pasărea asta poate să doarmă în timp ce zboară și în același timp poate să se și împerecheze în timp ce zboară. Da, e o ciudățenie, dar din ce am auzit, nu din experiența mea, ce am auzit de la prieteni, oamenii sunt și mai ciudați decât pasărea asta, pentru că unii dintre ei, am înțeles, că pot să doarmă în timp ce se împerechează. Însă despre restul păsărilor pe care am văzut și pe care o să le mai văd și despre alte ciudățenii, despre noi și despre alte animale, o să vă povestesc în episodul următor. Să rămâneți cu mine. V-am pupat!